Bună ziua, dragi copilași! În această filmare vorbim despre fabula în proză intitulată Lupul și mielul, scrisă de Esop. Lupul și mielul de Esop. Într-o bună zi, cu mătrul lup din povești s-a întâlnit cu un mielușel ce se rătăcise de turma lui. Și fiindcă era hotărât să nu se arunce asupra prăzii sale inocente, fără o bună justificare, a început să-i explice acestuia de ce avea dreptul să îl mănânce. Băiete, anul trecut m-a insultat foarte grav, a zis lupul. Chiar așa, a behăit cu o voce amară mielul, dar eu nici nu eram născut pe atunci, domnule. Bine, dar te-ai hrănit pe pajiștea mea, a exclamat lupul. N-am făcut asta, domnule, eu nu am gustat încă din iarbă, a răspuns mielușelul. Lupul a continuat. Ai băut apă din fântâna mea? O, nu, domnule, eu nu am pus apă în gură până acum, pentru că laptele mamei mi-a slujit atât de mâncare cât și de băutură. Atât a mai apucat să spună mielul și fiindcă lupul era hulpav, n-a mai știut ce să-i spună mititelului și s-a repezit asupra mielului și l-a mâncat dintr-o înghițitură zicându-și: ei bine, chiar dacă ai găsit răspuns la toate acuzațiile mele, nu am de gând să rămân fără cină. Să exersăm. 1. Alcătuiți propoziții cu următoarele cuvinte. Lup, miel, frică, turmă, pajiște. 2. Alcătuiți un dialog din 5 replici dintre miel și lup. 3. Enumerați semnele de punctuație întâlnite în text și explicați rolul lor. 4. Care este învățătura desprinsă din text? 5. Caracterizați lupul și mielul enumerând câte 3 trăsături pentru fiecare personaj. Mult succes, dragi copilași!